Salutare prieteni, astăzi ne aflăm în partea de nord a orașului și vă voi prezenta Parcul Tineretului, amenajat în anii 80. Haideți să vedem ce descoperim în acest parc. Aceasta este intrarea. Haideți să mergem mai departe, să descoperim atracțiile acestui parc. Parcul dispune de un lac pitoresc cu stuf și păsări de baltă. Lacul, multe sălci și să mergem mai departe. După cum puteți observa, o pistă foarte mare pentru biciclete și role. Și aici, în dreapta, avem clubul Atlantis, un club de vară cu piscină. Se fac petreceri. Mergem mai departe. Iată că am ajuns și la podul iubirii. După cum puteți vedea, un pod care sunt amplasate linioare din metal, unde oamenii, cuplurile de fapt, și agață câte un lăcățel pentru o iubire veșnică. Foarte frumos. Pe partea cealaltă cam acesta este peisajul de pe pod și să mergem mai departe. În această zonă putem găsi mai multe sculpturi din piatră. Iată câte sunt, foarte multe. Iar mai în față avem un monument istoric, și anume statuia lui George Enescu. O să merg mai aproape să puteți vedea, care este făcută din bronz. Foarte frumoase aceste sculpturi. Iată că ne apropiem și de un debarcader. Tot pentru hidrobiciclete. Priviți ce frumos. Cerul se umbește în apă. Se văd și câteva pescare pe portar. Foarte frumos. Și să vedem ce ne mai oferă acest minunat parc. Mergem să vedem și terenurile de sport din incinta acestui parc. Aici avem o terasă în dreapta, mese de ping-pong, unde oamenii se pot relaxa. Două bazine mari de not, dar
important sunt goale. Aici în stânga avem și un teren pentru tenis. Doilea teren. Și aici în dreapta teren de fotbal. Iar aici un teren de basket. După cum puteți vedea. Merge mai departe să vedem ce atracții ne mai oferă acest parculeț frumos. Locuri de joc pentru copii. Iată că ne apropiem și de amfiteatru, care este situat pe un deal mai mic. Să vedem ce putem descoperi aici. Măsuțe, oamenii pot sta la relaxare, la umbră. Și o scenă pentru spectacole în aer liber. Destul de mare acest amfiteatru. O scenă cu panou de proiecție. Iată ce frumos! Iată și nuferi albi, galbeni. O vedere foarte frumoasă asupra lacului. Aici putem vedea un foarte mare loc de joacă pentru copii, dotați cu foarte multe jucării, împrejmuit de gardul acesta colorat. Iar în apropierea acestui parc de joacă avem și aceste piste special pentru skateri, pentru trotinete. În vecinătatea parcului se află și terenul de rugby. Haideți mai aproape. Totul este verde, este frumos. Puteți vedea acolo și peluza. Spații pentru adulți să facă mișcare. Găsim de toate în acest parc. De la locuri de joacă pentru copii, amfiteatru, de parcader, plimbări cu hidrobicicleta, terenuri de sport. Cam atât a fost din vlogul pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați la canalul nostru. Și până data viitoare, numai bine!